primul rând, e foarte important să avem buletinul la noi, pentru că acest buletin va fi scanat și va fi introdus pe platforma specifică de vaccinare pentru a fi dovada că persoana respectivă este cea care este vaccinată. Apoi, persoana trece în încăperea unde va face vaccinul. Trebuie să fie relaxat, vaccinul nu este dureros, nu dă efecte adverse în momentul respectiv. Îi se administrează vaccinul, după care trece într-o altă încăpere sau în aceeași încăpere, 15 minute, este urmărit de către medici dacă cumva prezintă o reacție anafilactică pentru a se putea interveni.